Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi voi face previziunile pentru vibrația zilei 20 să vedem ce mesaje ne apar. Avem două variante de răspuns, din care vă rog să vă alegeți așa cum simțiți sau cum știți voi mai bine. Înainte de toate, vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți aici, faceți parte din comunitate, vă doresc să aveți o zi frumoasă. Vă invit să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și să apreciați clipul, pentru că asta mi este de real ajutor. Vom avea cristalul lapis lazuli, care ne ajută în claritate, în comunicare. Este un cristal nobil, este un cristal care ne susține energetic, și cristalul de cuarț alb, care este un amplificator, care ne ajută de asemenea pentru claritate, pentru protecție energetică, dar și pentru luarea unor decizii importante. În funcție de ce simțiți voi, vă invit să alegeți unul dintre acestea două: lapis lazuli numărul 1 și cristalul de cuarț alb numărul 2. Până vă alegeți, vorbim puțin despre vibrația 20. Avem judecata. Avem o zi în care este indicat să nu judecăm aspru pe nimeni sau să nu tragem repede o concluzie, să nu judecăm prea repede o situație, să ne uităm și la micile detalii sau dincolo de ambalaj, dincolo de prima aparență. Este foarte important, pentru că așa vom avea mai mult succes. Avem astăzi solstițiul de vară. Renaștem cu totul și întru totul, asta ne spune și judecata, că ne putem împăca cu cineva, că putem face pace cu ceva ce ne apasă, cu o frământare, putem accepta o situație, ne putem îndepărta de un sentiment de vinovăție pe care îl avem, putem avea o zi liniștită, de unde putem gândi cu claritate la următorii pași, la viețile noastre. Avem acest aspect tensionat între Lună și Jupiter, dar și între Lună și Saturn. Cumva micile blocaje ale vieții, cumva aceleași lucruri care se pot întâmpla în mod recurent, au astăzi tendința să ne scoată ușor din zona de confort. Dar putem găsi soluții pentru a ridica aceste impedimente din viețile noastre atunci când hotărâm noi să ne uităm mai atent, să fim un pic mai organizați și mai responsabili. Sau poate apar niște chestiuni legate de locul de muncă, de carieră astăzi, de ceva autorități, sau tu ca autoritate. Tu ca autoritate astăzi rezolvi ceva. Tu ai pur și simplu frâu liber astăzi să te desfășori, dar nu înainte de a te gândi de două ori ce este bine să faci. Nu trage repede o concluzie astăzi. Lapis lazuli sau cristalul de cuarț alb. Numărul 1. Să vedem ce aduce această zi. Este o zi pe care o simt liniștită. Avem 4 de monede, 10 de spade, 2 de monede, cavalerul de monede, 6 de cupe și îndrăgostiții. Exact cum am spus, este o zi prin care te eliberezi de ceva stresant și ai opțiuni la îndemână. Precum am simțit, poate fi ceva legat de zona financiară, de locul de muncă, de un plan concret pe care îl ai sau de o treabă, o chestiune pe care tu vrei să o duci la bun sfârșit, unde simți că ești împiedicat, unde simți că nu ai loc să te desfășori așa cum poate tu ți-ai dori. Însă lucrurile cu foarte mult calm, cu o analiză corectă, cu discernământ, astăzi îți aduc oportunitatea echilibrului. Echilibru, balanță, armonie în familie, în casă, în suflet. Avem aici o alegere care poate are legătură cu relația pe care tu o ai sau cu o persoană la care te gândești. Vorbim despre o revenire, vorbim despre o alegere, vorbim despre faptul că s-ar putea să te confrunți tu cu nevoia de a alege între două lucruri sau persoana dragă ție să aibă de ales. Asta să fie situația în care tu te regăsești acum. Să ai de-a face cu cineva care
În acest moment analizează o situație înainte de a-ți oferi ție un răspuns final, înainte de a primi o ofertă. În cazul în care ai fost la un interviu unde poate te temi că nu ai fost selectat, aici lucrurile sunt pe lista scurtă, se analizează. Dacă ai fost refuzat, s-ar putea ca de acolo de unde ai fost refuzat astăzi să se revină totuși asupra deciziei și să fii contactat. S-a mai întâmplat asta și are succes ziua pentru tine. Mai poate fi vorba despre chestiuni legate de copiii voștri, despre epuizare, despre oboseală pe care o poți depăși prin alimentație și prin a te reenergiza. Aici ești un pic lipsit de vitalitate pentru că ai atins o cotă maximă de stres, dar pe care de altfel o poți înlătura din viața ta din ce în ce mai mult, pentru că această schimbare nu se produce de pe o zi pe alta, printr-o mai bună organizare, prin a delega din sarcinile pe care le faci poate tu sau în casă pentru familia ta. Dacă ești persoană singură, aici este vorba despre o disciplină a gândurilor, despre o structură mentală pe care trebuie să o evaluezi astăzi. Este indicat să faci pace cu trecutul, să eliberezi ceva ce realmente încă îți cauzează stres și anxietate, pentru că poți avea parte de iubire așa cum ai mai avut și înainte. Nu în aceeași situație, ci ești vizibil pentru ceilalți. Poți avea parte de iubire în viața ta, nu îți pierde curajul, pentru că, uite, poate apărea cineva aici care îți zâmbește, te place, inițiază o discuție, este încântată această persoană să te cunoască. Cei care sunteți în perioada de separare, pentru voi aici energia vine și susține un singur lucru. Trebuie să te gândești dacă merită. În ce ți investești tu acum energia? Pentru că unde îți sunt gândurile, acolo ți se duce și energia. Și cu cât ești tu mai hotărât într-o direcție sau alta, cu atât mai repede poți manifesta deznodământul pe care ți-l dorești. În această zi, cu judecata și cu 6 de cupe aici, există un potențial de reconectare. Această reconectare poate însemna orice, cu o persoană dragă ție, pentru a vedea, pentru a discuta, pentru a concluziona. Așa cum am spus, atenție la concluzie, să nu o tragem prea repede sau să nu o tragem prea aspru, să nu fim ușor critici astăzi. La nivel financiar, rezolvi o situație. O discuție despre bani pe care o ai astăzi se concretizează, se poate concretiza. Poți primi înapoi niște bani pe care poate i-ai împrumutat sau poți discuta cu cineva de la locul de muncă, cu o autoritate, supervisorul, managerul, pentru a obține un beneficiu, dacă nu o sumă de bani direct, pentru un nou serviciu. Nu îți pierde încrederea. Poți reuși, poți triumfa, poți găsi o cale să te susții pe tine și familia ta. Asul de monede vine cu ceva concret, ferm, clar și concis în mâna ta. La nivel de relații de iubire, aici se descurcă o situație. Vei ști fără dubiu ceva ce îți dorești să știi. Vei avea claritate. Acolo unde înainte nu vedeai o cale de rezolvare, o soluție, astăzi o vezi. Uite, iei o hotărâre. După o analiză calmă și clară, dă-ți timp să te gândești bine, iei o hotărâre și hotărârea aceasta te duce către echilibru, către armonie. Evident, tu iei această hotărâre, tu poți lua această hotărâre. Regina de bâte. Și energia momentului îți indică faptul că trebuie să ai încredere în tine, să acționezi. Dacă eziți cumva să iei o decizie sau să îndrăznești ceva, Regina de bâte îți spune că trebuie să ai curaj pentru că ești echipat, ești talentat,
ești isteț, ai tot ceea ce îți trebuie să decizi ceva. Astăzi este o zi în care te simți bine. Justiția, pentru că reușești. Nu ai cum să dai greș astăzi. Deznodământul de care tu poți avea parte astăzi este cel pe care tu cu emoția ta și mintea ta îl generezi. Așadar aici recomandarea este să ieși din vibrație joasă, din vibrație negativă, chiar dacă îți vine să plângi, să trântești ceva, pur și simplu să te ridici, să te motivezi singur și să mergi mai departe pentru că intervine justiția aici. Alegerea ta, dacă este una corectă, concretă, din suflet, nu are cum să dea greș. Și cavalerul de bâte. O soluție rapidă, o încercare care dă roade. Încerci ceva, faci ceva și nu te aștepți să se rezolve atât de bine precum ți-ai imaginat. Pentru alții dintre voi este o revenire asupra unei decizii, asupra unor planuri, asupra unor proiecte pe care le aveți în desfășurare și da, se rezolvă rapid. Vei găsi o cale să te strecori astăzi pentru a obține ceea ce îți dorești, pentru a duce la bun sfârșit sarcinile pe care le ai. Aici mai poate fi vorba despre un dubiu pe care îl aveți și vă teme să luați o hotărâre pentru că vă doriți să fie alegerea corectă. Aici vă puteți revedea astăzi cu cineva din trecutul vostru, poate nu în zona relației de iubire, care vă complimentează. Ce bine arăți, peste tine nu au trecut ani, ce mai faci, și persoana asta este chiar interesată, îți aduce o bucurie. Poate fi un prieten drag cu care nu te-ai văzut de mult timp. Transformare. O zi care transformă în voi multe lucruri. Transformă-ți tu gândurile și vei vedea că poți obține foarte ușor niște lucruri pe care de altfel le și meriți. Este o transformare la nivel de atitudine a cuiva față de voi. Și de această dată există mari șanse să reușești ceva. Este o transformare într-o situație stresantă, fie că vorbim despre un proces, fie că vorbim despre niște acte, niște documente, chestiuni legislative, despre chestiuni care au legătură cu casa ta. Se transformă. Din acea stare de tensiune, de ușoară nervozitate, ajungi până la urmă să te liniștești, dar cu ceva concret, să vezi un rezultat. Și rezultatul acesta să fie unul optim, benefic pentru tine. Și abundență. Tragi lozul câștigător astăzi. Vei avea o reușită și este ceva corect, ce meriți. Poate fi o dorință îndeplinită sau poate fi faptul că ai lucrat foarte mult la ceva, foarte intens, te-ai gândit foarte intens la ceva anume și astăzi, neașteptat, vezi rodul muncii tale, vezi că oamenii din jurul tău sunt receptivi, vezi că îți fac pe plac, evident, acolo unde este cazul, sau pur și simplu vezi că lucrurile încep să se așeze, să meargă, prinzi încredere, parcă nu mai ești atât de pesimist, ai trecut de etapa de stres, o dorință care se îndeplinește. Ba da, astăzi este o zi pentru voi cu judecata aici, în care te eliberezi de ceva, scapi de o vină, scapi de o stare de tensiune, conștientizezi ceva și o dorință ți se poate îndeplini și ți se poate îndeplini rapid. Și are o încărcătură sufletească aparte, este o emoție foarte bună pe care astăzi o poți simți. Talismanele. Vezi, ceva foarte important și foarte intens se poate întâmpla astăzi. Uite, cineva își reamintește de tine, ori rezolvi ceva ce ți-ai dorit tu din suflet, foarte puternic, astăzi și în sfârșit vezi progres în viața ta, respiri ușurat, ori este vorba despre o persoană care poate relua comunicarea sau te revezi cu cineva drag și îți face bine această revedere. Sau pur și simplu poți participa la un curs unde ți-ai dorit, poți merge undeva unde îți doreai să mergi și nu puteai pentru că îți era programul blocat din diverse motive. Se sparge această structură a blocajelor și te bucuri. Te bucuri. Pur și simplu astăzi este o zi care îți creează amintiri frumoase. Creativitate, iubire, voie bună. Uite, elimini niște blocaje. Este mai mare bucuria pe care o simți astăzi decât stresul pe care îl aveai anterior.
stresul este mic, bucuria este mare. Vei depăși o situație. Uite, te eliberezi de ceva ce te-a împovărat, de o durere de coloană sau trebuie să asculți niște afirmații pozitive. Trebuie să vorbești tu cu tine, să-ți dai încredere pentru că reușești. Pentru alții dintre voi, așa cum am spus, te vezi cu cineva, cineva se gândește la tine și gândurile sunt bune, gândurile sunt blânde, sunt gânduri de iubire, sunt gânduri care au la bază o intenție benefică, o intenție cu emoție atașată, cu iubire. Scapi de acest stres și de acest sacrificiu, poți lua o hotărâre. Vezi, căluțul ăsta face du-te, vino, față-spate, față-spate. Astăzi este o zi în care în sfârșit știi ce ai de făcut. Și este și o reușită aici. Uite și un cadou, uite și un cocoș, o veste. Primești niște acte, o informare, o notificare oficială, îți vine o idee, faci niște demersuri, faci niște pași clari, concreți, siguri către un proiect, către un nou loc de muncă, către ceva oficial care implică responsabilitate, dar care vine la pachet și cu structură, dar și cu lucruri palpabile, cu bani pe care îi poți recupera, cu bani pe care îi poți negocia, cum bați palma, închei o afacere, cumperi ceva și te bucuri. Sau este această confirmare că cineva te iubește. Pentru unii dintre voi este această confirmare că poți avea încredere în partenerul tău, că te poți baza pe partenerul tău. Copiii tăi astăzi, în cazul în care ai copii, au o stare bună, auzi că sunt lăudați, apreciați. Este foarte bună energia pentru tine astăzi. Îți doresc să ai o zi minunată, merg către următorul semn. Să vedem ce ne spune energia astăzi și vouă, celor care ați ales grupul cu numărul 2. Voi ați ales cuarțul alb și voiam să vă spun că există aici un mesaj pentru voi. Ceva legat de o apă, poate rezonați cu mesajul, și de un bulevard. Atenție, spre exemplu, dacă locuiți la casă, la inundații, pe lângă faptul că ne confruntăm cu acest fenomen în aproape toată Europa, s-ar putea ca apa în sine să însemne emoția și bulevardul să fie ceva de genul vă vizitează o emoție veche, pentru că Venus a intrat în rac, relațiile de familie vin în prim plan, există această energie feminină, maternă, melancolică, romantică, acum în aer. Vedeți cum rezonați cu mesajul. Hai să vedem. Energia numărului 20 pentru voi. Aduce un 9 de cupe. Este o energie emoțională. Aduce un 9 de monede. Ce încheiați voi astăzi? 2 de monede. Ce trebuie să încheiați voi astăzi? 8 de cupe. Să luați o decizie. Cavalerul de monede și 4 de bâte. O hotărâre foarte importantă la care vă gândiți. După o perioadă în care poate ați oscilat, acest moment vă este prielnic să luați o hotărâre, să faceți un pas înainte, nu cu toate pânzele sus, puteți să faceți pași mici, dar siguri către ceva ce vă doriți, pentru că, uite, obțineți un rezultat stabil. Se încheie o stare de confuzie sau poate acest ciclu de 9, se încheie un ciclu de 9 ani, poate fi pentru unii dintre voi și acum aveți o șansă, o nouă șansă, o nouă oportunitate să vă luați un alt rol, un alt serviciu, poate lucrați de 9 ani la locul actual de muncă și puteți face acum o schimbare. Poate fi vorba despre o reușită la nivel financiar, poate fi vorba despre o investiție pe care vreți să o faceți și este o investiție cu un risc calculat, sau cel puțin în vremurile noastre așa ar trebui să fie.
În tot cazul, energia vă îndeamnă să faceți pași fără regrete înainte, pentru că vă îndreptați către o perioadă foarte stabilă. Este o posibilă discuție, o posibilă negociere, o posibilă schimbare care poate apărea astăzi aici, în urma unei influențe. Fie cineva influențează această decizie, fie, dacă doriți voi să influențați decizia cuiva în favoarea voastră, o puteți face cu numere, cu dovezi, cu cifre, prin a lăsa experiența voastră și activitatea voastră recentă să vorbească practic de la sine. Unii dintre voi rezolvați astăzi niște chestiuni foarte importante la nivel de familie, de casă, de bani. Vin niște bani către voi și aduc bucurie acești bani în casă, vă intră salariul, plecați într-o călătorie. Este o reușită, începeți un nou ciclu foarte stabil aici. Fie este vorba despre o conștientizare a voastră, despre faptul că vă simțiți bine, vă alocați meritul cuvenit într-o chestiune la care ați lucrat foarte mult și această atitudine vă ridică vibrația pentru a crea abundență, pentru a vă aduce stabilitate. Fie este vorba despre o reușită, o dorință îndeplinită, o sarcină dusă la termen, metaforic vorbind, primiți un bonus, poate fi vorba despre așa ceva, pentru că Marte în Taur acolo poate dezvălui genul acesta de oportunități în orizontul nostru zi de zi. Alții dintre voi puteți primi o creștere de salariu sau puteți să discutați acum despre aceste lucruri. Vă puteți găsi clienți mai mulți dacă sunteți pe cont propriu ca și modalitate de câștig în acest moment. La nivel de relații, o hotărâre de-a voastră va aduce pe cineva în cale, pur și simplu. Vă puteți inclusiv ciocni din întâmplare sau în urma unei hotărâri pe care voi o luați, în urma unei mulțumiri, în urma unui eveniment prin care voi acum vă liniștiți, puteți ajunge să întâlniți pe cineva cu care să intrați într-o relație stabilă. Vă îndepărtați voi de o stare de tristețe, pur și simplu, astăzi vă simțiți bine în pielea voastră, foarte bine faceți, pentru că această vibrație vă poate susține și vă poate deschide noi oportunități să cunoașteți pe cineva. În zona celor care aveți un cuplu deja format, o familie, aici este un câștig. Sunt niște bani sau este vorba de voi. Veți reuși să vă împărțiți între două lucruri astăzi, tot ce v-ați propus devine concret, palpabil, devine realizabil, s-ar putea să fiți convocați la un drum pe care îl aveți de făcut, care poate nu era în lista voastră de priorități, dar de unde rezultatul sau ce se întâmplă acolo, oamenii cu care vă întâlniți, vă bucură foarte tare. Alții dintre voi puteți primi niște cadouri de la partenerii voștri sau ceva de genul acesta. Este o energie tare bună, este vorba despre familie, despre valori, credință, neam și așa mai departe astăzi. Vindecați ceva, vedeți? 8 de cupe aici are această pelerină de culoare roșu. Este bază. Plec către bază. Plec către casă, în sfârșit îmi revăd familia. Poate fi vorba, vă revedeți cu cineva drag. Alții dintre voi aici aveți niște planuri care implică, posibil pentru unii, o zonă rurală, o extindere la nivel de pământuri sau de relocare într-un mediu rural, iar alții dintre voi aveți un plan să construiți ceva. Un plan care poate fi la propriu, să construiți o casă, ceva anume, ce vă doriți voi, sau este metaforic, niște planuri care pentru familia voastră înseamnă o schimbare majoră. Cei care sunteți în perioada de separare, aici există o fereastră. Fereastră la modul o pauză din tumultul în care v-ați regăsit voi și persoana de care v-ați despărțit și uite că astăzi energia se aliniază de așa formă încât aveți o șansă să discutați sau să generați o emoție care atinge vibrația persoanei respective, astfel încât persoana respectivă să își amintească de voi, să fie pusă pe gânduri astăzi, să se întrebe de ce am plecat, totuși mi-era bine, să reevalueze un pic perioada în care ați fost împreună, până la a ajunge la această concluzie că era bine și să își dorească cumva să mai simtă gustul
perioadei relației, să-i se facă dor. În zona planului medical este o zi bună, este o zi totuși în care să fiți atenți câte faceți, de câte lucruri vă ocupați, pentru că energia vă spune să faceți câte un lucru pe rând și să faceți cât puteți, fără să intrați în panică dacă nu reușiți realmente să bifați tot pe lista voastră de priorități. Foarte bună energia. Unii dintre voi sunteți invitați la o petrecere, aveți niște dubii, vreți să mergeți, nu vreți să mergeți, există niște discuții aici, se organizează un eveniment, dar este bucurie acolo, vă așteaptă o bucurie, exact așa. Înalta preoteasă, cineva te dorește și tu nu știi. Poate aveți aici pe cineva care se gândește la voi, cu care v-ați văzut într-o perioadă anume. Acum ceva timp, 6, 9, pot fi lunile, iunie, septembrie, pot fi zile, poate fi vorba despre retrogradarea lui Saturn care acum vă va permite o reconectare cu cineva și este o reconectare care are conotație spirituală, este ceva ce s-a produs aici, foarte intens, foarte puternic, a declanșat o stare emoțională de care unii dintre voi încă vă loviți, de care unii dintre voi încă vă amintiți. Înalta preoteasă vă aduce ceva ce vă doriți. Vă aduce o confirmare. Astăzi veți fi mulțumiți. Aveți o confirmare. Cavalerul de bâte, cred că așa a ieșit și la celălalt grup. Se întâmplă ceva rapid, niște vești care circulă repede. Vă aliniați voi cu această energie a succesului. Dacă sunteți persoane singure și cunoașteți pe cineva, să fiți deschiși în această direcție, atât că această persoană fie este foarte hotărâtă și ce spune aia este, fie s-ar putea să vă omită un mic adevăr. Veți simți intuitiv care dintre aceste două variante vi se aplică. Asul de cupe. Ori mergeți la un eveniment, ori cineva din familia voastră vă anunță despre o sarcină, despre o reușită, despre o căsătorie, despre faptul că a cunoscut pe cineva, despre faptul că a fost promovat, ori voi sunteți aceștia. Aveți o reușită. Cineva vine de la drum pentru voi, special. Este o grabă mare către această iubire, este o pasiune care s-a pornit aici. Venus în rac creează pasiuni și racul, să știți că simte emoțiile, este guvernat de lună. Luna face acel aspect tensionat cu Jupiter astăzi și cu Saturn, ceea ce înseamnă că este ceva mai vechi care se poate reaprinde și poate lua repede amploare, ca și aici, repede se aprinde focul. Acest foc poate însemna stai, mai șocat, nu mă așteptam, primesc niște bani, cum, de unde, mă trezesc cu niște bani pe card, cineva vă face vreun transfer bancar sau găsiți voi niște bani uitați prin casă și vă bucurați foarte mult. Dacă sunteți în relații de cuplu aici deja, puteți discuta cu partenerul vostru de viață în cazul în care s-a stins flacăra pasiunii acolo, pentru că este o zi foarte oportună pentru reconciliere, pentru liniște, pentru împăcare, pentru elevare, pentru a calma furtunile anterioare. Uite, pentru a calma furtunile anterioare. Se liniștește un conflict, se liniștește o ceartă. Aflați un răspuns la locul de muncă dacă ați fost într-o competiție cu cineva. De ce s-au întâmplat niște lucruri într-o anume formă și luați o hotărâre. Pentru alții dintre voi, vă împăcați cu cineva. Poate fi acest lucru. Alții dintre voi veți trata cu iubire și respect un om care poate nu merită iubirea și respectul vostru, dar acest lucru vă întoarce atât de mult bine. Poate fi o mică tensiune în familie pe care ați avut-o anterior, un mic conflict care s-a generat fără ca voi să îl fi cauzat în mod direct, care astăzi se liniștește. O pace se așterne, liniștea și pacea. 8 de bâte.
și veți discuta despre aceste lucruri și veți încheia un acord, veți ajunge la o înțelegere. Astăzi ajungeți la o înțelegere, veți rezolva niște chestiuni și administrative, veți rezolva niște chestiuni importante care au legătură cu casa voastră, cu locul vostru de muncă, dar și cu discuții legate despre emoțiile voastre, despre niște subiecte tabu, despre niște lucruri pe care înainte nu putea să le spuneți sau nu aveați timp. Monedele vorbesc despre timp, asta înseamnă că astăzi avem timp să stăm de vorbă. Vreau să stăm puțin de vorbă sau pur și simplu începeți să vorbiți și veți vedea că cei cu care vorbiți și aveți acest dialog sunt receptivi și vă ascultă. Și aici este o transformare. Deci acest conflict se transformă în bucurie. Pentru voi se transformă ceva în bucurie astăzi. Este extraordinar de bună energia pentru această zi. Vă împăcați cu cineva, se renunță la orgoliu, se renunță la ceartă, se renunță la conflict. Unii dintre voi aveți o a doua șansă. Acolo unde mergeți sau în chestiunea care vă presează, vă frământă, vă tensionează pe voi cel mai mult. Iese soarele, este clar o soluție stabilă, fiabilă la ceva anume. Da? Aici este o furie absorbită, o furie care s-a depus pe ficat, o furie care trebuie eliberată. Aici poate fi vorba și despre o descătușare emoțională, despre o revărsare pur și simplu a emoțiilor, dar care vor fi bine direcționate în univers pentru a genera un desnodământ fericit, pentru a vă aduce vouă un rezultat favorabil în schimb. 6 de spade și apoi se așterne liniștea. Plecați la un drum sau pur și simplu veți vindeca ceva astăzi. Găsiți pur și simplu o soluție foarte bună la ceva anume. Cineva te poate vizita, cineva te poate invita în oraș să petreci timp, fie este vorba despre partenerul de viață, despre prieteni dragi, fie este vorba despre pace. Facem pace astăzi, cădem la un comun acord, se încheie o situație care a persistat, o ceartă. La nivel medical găsești o soluție, te liniștești, îți revii din ceva anume. O conexiune, se poate relua o conexiune sau te poți conecta cu cineva astăzi care îți aduce o mare bucurie în suflet. Bucurie în suflet. Și situația se transformă. Cartea moartea este deja pe masă. Se transformă la 180 de grade o situație astăzi pentru tine și te vei simți foarte bine. Vei găsi o modalitate să te descurci. Chiar dacă pare greu, chiar dacă pare că totul este împotriva ta, nu, astăzi vei reuși și să te bucuri și să vezi că dacă ai încredere în tine, dacă nu te dai bătut atunci când poate ai vrea sau poate ți este greu, când nu mai poți puțin și mare îți va fi bucuria. Aici avem un șarpe și șarpele acesta ne vorbește în primul rând despre înțelepciune și despre faptul că ai început să-ți depășești atribuțiile de la locul de muncă în sensul că ești prea bun pentru ce faci. Ești supracalificat și ar fi timpul să faci o schimbare. Poate fi vorba despre faptul că poți folosi asta în avantajul tău personal pentru a cere o mărire sau o poziție mai bună la locul actual de muncă. Doar că aici ți se spune să-ți ridici standardele pentru că poți transforma locul actual de muncă într-unul mai bun sau poziția pe care o ai acum într-una mai bună. Într-o poziție de putere. Ești promovat sau chemat să conduci. Foarte bună energia. Să știți că ceea ce începe astăzi pentru unii dintre voi provoacă un lanț de evenimente care vă duce unde nici nu visați. Este un fel de omul potrivit la locul potrivit. Voi nu bănuiți ce se întâmplă în culise, însă sufletul vostru din planul acesta subtil aranjează lucrurile astfel încât voi să reușiți. Atunci când vă este mai greu, veți avea parte de o mare reușită. Sau atunci când voi nu credeți că se poate, vă treziți puși pur și simplu în fața unui fapt și veți fi extraordinar de surprinși.
Este timpul să fii suveran, este timpul să te gândești la ce ai avut și ce ai pierdut, pentru că, de fapt, nu pierdem, doar ne transformăm, acumulăm experiență. Da, poate s-au pierdut în unele cazuri bunuri materiale, persoane dragi, în afară de trecerea din acest plan în cel de dincolo, nu este nimic ireversibil, totul se poate face, totul atâta timp cât este sănătate, și sănătatea voastră aici poate fi bună dacă voi vă controlați realmente emoțiile. Acestea sunt emoțiile noastre generate de gândurile noastre, care se duc în univers și care ne întorc efectiv ceea ce am emis, iar voi aici urcați o treaptă, puteți să vă mișcați în cazul în care, nu știu, aveți provocări cu vreun membru, sunteți imobilizați la pat, veți vedea că refacerea este mai ușoară, veți vedea niște semne foarte bune și acele semne vă dau încredere, vor vorbi de la sine toate aceste lucruri pentru că este superbă energia. Talismanele. Uite, se încheie această situație tensionată. Nu trebuie să mai cedați nimic, nu mai trebuie să sacrificați nimic. Se oprește o situație care v-a stresat, fără dramă. Veți face un popas, vă așezați, vă liniștiți. Un număr 25, dar acest număr înseamnă și iubire universală. Este o ascensiune și spirituală aici. Pe voi să știți că vă va ajuta Saturn în următoarea perioadă să înțelegeți ceva. 4, din nou, acest 4 de bâte. Ceva stabil, o reușită, o bucurie. La voi în casă, o relație care înflorește. Alții dintre voi puteți încheia o relație dacă asta vă doriți și vă simțiți ușurați și mergeți mai departe către o altă etapă. Poate fi aici străinătatea, poate fi vorba despre o călătorie, despre un bagaj emoțional pe care acum îl curățați, îl vindecați, îl eliminați din viața voastră. Meriți. Ceva bun vi se întâmplă. Cuvinte puține, ceva bun vi se întâmplă. Alții dintre voi, după cum spuneam, este o chestiune legată de pământ. Un pământ sacru. Aveți voi o conștientizare puternică astăzi. Ceva spiritual și tare bucuroși veți fi. Uite, un aeroport. Poate locuiți pe lângă vreun aeroport sau vă faceți niște planuri de vacanță. Iar alții dintre voi, poate sunteți voi și o persoană, gândurile voastre și gândurile unei persoane, pentru că vorbim despre calea aerului, se intersectează astăzi, gând la gând, cu bucurie. Exact așa va fi. Uite, un prieten vă aduce o veste foarte bună. Aici este un copil, ceva se naște sau poate aflați despre o naștere, mergeți la o petrecere, cineva se căsătorește, exact cum am spus, sau începeți ceva și este o inimă. Și uite, poate fi nașterea unui copil sau a unui nepot, sau poate fi vorba despre ceva ce începe acum și se vindecă. Aici avem un păun, poate fi extraordinar de frumos. Dacă vă merge bine, nu împărtășiți bucuria asta cu oamenii, pentru că mulți invidiază și acel 5 de bâte poate vorbi despre asta. A venit timpul să strângi ceva, să culegi niște roade, să te bucuri de ceva, să închizi o ușă după tine mulțumit. Aici avem turnul, o veste romantică, o surpriză, o reușită. Și sunt aceste două stele, două puncte. Tu și cineva drag sau pur și simplu din aproape în aproape vei avea parte de treziri. Acesta este Uranus în Taur. Poți face din ce în ce mai multe lucruri, poți avea din ce în ce mai multe lucruri. Poate fi vorba și despre valorile tale, despre lucrurile pe care pui tu preț. Ești foarte prețuit astăzi, ești foarte valoros, este vorba despre valoarea ta. Ceva te bucură mult. Și o călătorie, o victorie, și aici avem calea apei. Parcă e avatarul, calea apei, calea aerului. Două familii se înțeleg bine, o vizită. Este o uniune aici, este o nuntă, este o bucurie. Pe lângă acest aspect, este ca și când două tabere se întâlnesc, își vorbesc și bat palma. Poate închei o afacere, un acord, îți cresc vânzările. Și inițiala V poate fi și A. O victorie, vântul schimbării.
Aici este turnul Eiffel. Poate fi o relocare în țara natală pentru unii dintre voi. Sau te convingi, poate că mult timp ai așteptat fructe de la pomul lăudat, dar nu sunt chiar așa gustoase și te liniștești și îți cauți tu un pom, dar fructele sunt mai bune, mai zemoase, metaforic vorbind, desigur. Urci, ai parte de ascensiune. Mergi undeva într-o clădire înaltă, sunt zgârie nori, ceva e bun aici. Termini niște cursuri, obții o diplomă. Este un început și un început care promite foarte mult. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o zi minunată, fantastică. Să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!